Educația e un cumul de experiențe care te duce către un drag de învățare. Modelul e industrial, antrenăm pentru test, învățăm pentru test, nici măcar o minimă corelație cu piața muncii nu facem. Am început să o facem acum în sistemul românesc cu lansarea planurilor cadru pentru liceu, când în sfârșit o zonă de specializare a devenit relevantă pentru piața muncii, dar o să vă explic ulterior și de ce e prea târziu. Cred că orientarea în carieră începe cumva de când se naște copilul, adică pentru că ce e important este că lumea în care se naște copilul, cum puncta un pic Paul mai devreme, nu va fi lumea în care o să crească și o să trăiască când va fi adult. Pentru ce pregătim noi copiii când îi aducem în școală? Îi pregătim să devină profesioniști buni pe piața muncii, să producă mult, să crească economia, să fie Noi acum îi pregătim pentru test, să ne fie clar. Da? Îmi vine să zic că pe alocuri încercăm să prindem prezentul din urmă. Aș zice, nu neapărat să le încurajeze curiozitatea, dar măcar să nu le omoare. Nu se poate ca zona asta de acces la social media să nu vină cu un low self-esteem, cu o stimă de sine mică, pentru că eu nu voi putea atinge niciodată un standard ideal. Dar ce e important este să încercăm să rezistăm tentației de a vrea copii cu minți și conformiști care respectă autoritatea și nu comentează, pentru că gândirea critică are nevoie de disruption, așa, să ai curaj să pui întrebări incomode și să nu ți se zică nu comentezi tu vorbești când te faci tu mare, acum faci ce zic eu. Fabiola, când a venit, era cu telefonul în mână, rezolvam niște alte lucruri, cu atât mai mult apreciem mult că ați luat din timpul ăsta. Noi vorbim astăzi despre orientare în carieră, orientare profesională și acum începem cu copii, cu primii ani de viață. Și atunci mă gândesc că poate că e un pic mai dificil să ne imaginăm cum ne luăm copilul de 2, 3, 4, 5, 6 ani și începem să-l orientăm în carieră. Și aș vrea să pornim așa. Și întrebarea asta o să fie pentru tine, Carmen. Fabiola, dacă e ceva ce simți că e util de adăugat, by all means. Când ne uităm la primii ani de viață, care sunt etapele de dezvoltare psihologică și cerebrală pe care le parcurgem noi ca oameni și în ce manieră pot ele fi utilizate, poate astfel încât să ne uităm la, dacă vrei, prin filtrul modelului despre care vorbeam noi mai devreme. Când putem să începem să vedem poate vreun punct forte, vreo înclinație către vreun fel de talent, ce fel de activități putem să facem în primii ani, cum arată peisajul ăsta al primilor ani de viață? Păi, în primul rând, cred că orientarea în carieră începe cumva de când se naște copilul. Adică, pentru că ce e important este că lumea în care se naște copilul, cum puncta un pic Paul mai devreme, nu va fi lumea în care o să crească și o să trăiască când va fi adult. Și atunci, cumva, toată viața lui e de fapt una de descoperire. Și cel mai important, sigur, e ce se întâmplă în primii 2 ani de viață, în care creierul, că tot menționa Paul neuroștiința și cât e de spectaculoasă, face undeva la 1.000.000 de conexiuni neuronale pe secundă. Deci copiii sunt așa un potențial, un univers întreg. Dar pe lângă asta, ce e important e cum se dezvoltă atașamentul, dacă copilul are parte de un atașament securizant automat și tot drumul lui mai departe e mai simplu. Cred că ce e important dincolo de a lua așa pe etape sau științific lucruri care se găsesc în cărți, pentru scopul nostru de astăzi este să ne amintim că copiii trebuie să se dezvolte holistic, adică nu contează numai dezvoltarea cognitivă sau numai să crească sănătoși fizic. E nevoie să fie susținut să li se cultive
inteligența multiplă, adică, ok, inteligența cognitivă e doar o parte, dar este și inteligență socială, și morală, și emoțională, și culturală, și spirituală, și, adică avem tot potențialul ăsta cu care ne naștem și, din păcate, de multe ori ne concentrăm și în familie și în educație pe performanțe cognitive, să fie deștept, să învețe, să scrie cât mai repede, să numere, să socotească, să calculeze și asta e doar o mică parte. Plus că toate procesele psihice care inițial sunt automate, da? Memorie, atenție, copilul se duce în direcția care îi place așa spontan, trebuie să devină intenționate. Și asta se întâmplă în timp, adică să învețe să-și cultive atenția și să-și o ducă unde e nevoie, să vadă ce îi place și să rămână angajat în sarcină mai mult, să rămână angajat în sarcini care nu îi plac, deci voință, intenție. Da? Și toate lucrurile astea trebuie cultivate sau ajută să fie cultivate din familie, dar și din grădiniță, școală. Pentru că altfel, sigur, copilul se dezvoltă și crește dacă e neurotipic și e ok, n-are alte probleme și cu mai puțin efort. Dar dacă vorbim aici de potențial și de a-și atinge potențialul, atunci e nevoie de intervenție pe toate palierele, cumva. Da, și de la 6-7 ani încolo începe să îi se cristalizeze personalitatea, să vezi dacă e mai degrabă introvert, extravert și asta contează în funcție de cum arată în lume și cumva noi avem, din păcate, și aici poate povestește Fabiola mai mult, tendința asta să uniformizăm, să-i facem pe toți la fel, să fie bun la matematică, la română, să aibă niște performanțe evaluabile, dezirabile social, care nu țin cont de particularitățile astea, care sunt niște infinite combinații. Și uite, dacă tot ai spus tu asta și ai dat cumva microfonul Fabiolei, vreau să fac și o completare cu o întrebare la tine, Fabiola, și anume, pentru ce pregătim noi copiii când îi aducem în școală? Îi pregătim să devină profesioniști buni pe piața muncii, să producă mult, să crească economia, să fie fericiți? Noi acum îi pregătim pentru test, să ne fie clar. Da? Îi învățăm să dea testul și îi pregătim pentru test, exclusiv. Nici o altă experiență de învățare despre care am vorbit mai devreme nu se rezumă la o disciplină. Cred că ar trebui cumva să ne uităm la școală ca un cumul din acesta de experiențe de învățare. O experiență de învățare te duce către descoperirea personală și către o miză identitară. Toată povestea asta cu educația cred că are cea mai mare miză identitară pentru un individ. O altă experiență te duce către interacțiune, empatie, comunitatea mai mică, comunitatea mai mare. Cred că așa ar trebui să ne uităm la cadrul acesta al educației sau la școală. Educația nu e un cumul de discipline. Educația e un cumul de experiențe care te duce către un drag de învățare. Dacă dragul de învățare nu l-ai modelat, n-ai creat un cadru pentru el, atunci ajungi la test. Antrenăm pentru test. Modelul e industrial, antrenăm pentru test, învățăm pentru test. Nici măcar o minimă corelație cu piața muncii nu facem. Am început să o facem acum în sistemul românesc cu lansarea planurilor cadru pentru liceu, când în sfârșit o zonă de specializare a devenit relevantă pentru piața muncii, dar o să vă explic ulterior și de ce e prea târziu. Pentru că lumea evoluează atât de rapid și noi suntem într-o epocă similară renașterii, încât noi acum pregătim pentru ceea ce vedem în jurul nostru. Da, școala cumva ar trebui să pregătească un profil pentru un minim 30 de ani de acum înainte, cu agilitate, cu flexibilitate și cu toate celelalte aptitudini care formează o zonă de competențe, dar profilul acesta al absolventului n-ar trebui să fie despre prezent. Niciodată școala nu e despre prezent, școala e despre viitor și școala noastră nu se uită deloc la viitor.
de-abia dacă își dă seama, da, ceea ce este în jurul nostru, ca să ne luăm niște puncte de reper. Aici suntem deocamdată. Îmi vine să zic că pe alocuri încercăm să prindem prezentul din urmă. Cam așa. Sunt curioasă că ai zis de drag de învățare și asta e o întrebare pe care o adresez amândurora. În echipa asta, părinți, cadre didactice, ce putem să facem cel mai bine încă din primii ani ca să nu-i pregătim pentru test și să nu-i pregătim pentru trebuie să fiu cel mai bun din clasă și trebuie să am rezultatele cele mai bune din toate grupurile în care la care o să ader vreodată? Ce putem să facem în echipa asta de natură să cultivăm mai mult drag de învățare, chiar dacă, să zicem, sistemul educațional din momentul ăsta nu ne ajută neapărat, dacă ai încuraja un cadru didactic, să zicem, în afara curriculului pe care are, curriculumului, scuză-mă. Aș zice nu neapărat să le încurajeze curiozitatea, dar măcar să nu le omoare. Pentru că toată zona noastră de conformism și supra-solicitare le omoară fix dragul de învățare, care duce în competența aia de a învăța să înveți, care duce în a te descoperi, în plăcerea de a afla lucruri. Apropo de reconversie profesională, m-am întâlnit cu o directoare unui liceu de fete din Marea Britanie și ea zicea: eu pregătesc oameni care să fie foarte versatili și să poată să-și schimbe locul de muncă de nu știu câte ori. Schimbe locul de muncă, dar de ce să schimbe locul de muncă? Ea spunea că ai nevoie de o anume zonă de agilitate, da? După ce vine curiozitatea asta, de o agilitate, de o versatilitate și nu în ultimul rând de o reziliență care nu prea intră în ADN-ul nostru cultural, pentru că dacă este să te uiți la Hofstede și la lucrarea lui, care e la fel de veche, da. Dacă e să ne uităm la asta, ADN-ul nostru cultural ne spune că noi nu suntem rezilienți, ceea ce înseamnă că nouă să ne ia de vreo nu știu câte ori mai mult să antrenăm acest mușchi. Apropo de ce zicea Carmen mai devreme, trebuie să vă închipuiți că un părinte sau un profesor este omul acela care stă cu 400 de camere pe el. De ce cu 400 de camere? Pentru că acești copii privesc, imită niște modele. Știu că nu e confortabil gândul, însă ei se formează în apropierea acestor modele de învățare. Eu nu citesc, eu nu antrenez mușchii respectivi, nu sunt conștient de o anumită zonă de comportamente, da? Copiii le văd, da? Și eu odată cu ei le antrenez. Pur și simplu, și simpla mărturisire. Nu știu să fac asta. Watch me do it, da? Watch me learn it. Hai să o învăț, hai să uite, dar m-am dus acasă, m-am uitat în carte, am văzut că vin și aduc experiența asta și împărtășirea asta într-o comunitate de copii. Toate lucrurile astea se văd, aud, învață, exersează până la autonomie, cu conștientizarea faptului că nu sunt numai naturale și o zonă din asta numai de natură, ci și o zonă de cultură pe care mi-o propun. Da? Sistemul de învățământ românesc, pentru prima oară, are un profil al absolventului care e foarte clar. Profilul ăla al absolventului spune că un copil am dori să fie prospectiv, autonom și așa mai departe. Profilul absolventului sistemului românesc spune că acel copil ar putea să fie autonom. Noi nu avem încredere să aleagă o singură disciplină din demersul planurilor cadru. Sunt niște incongruențe de parcurs aici și, de fapt, uneori toată povestea asta de cultură este suficientă să te uiți care e finalul, să pornești cu gândul la final și să antrenezi pentru finalul respectiv. Scuză-mă că a fost așa de lung. E ok și te-am ascultat cu interes și îmi place pasiunea asta.
Ce aș vrea să adaug aici, mai ales în cazul copiilor mici, copiii mici învață din relații, nu din explicații. Da, deci este important să-și vadă părinții făcând lucruri, învățând lucruri, evoluând, citind, experimentând diverse contexte. Da, adică mă uit într-o carte, dar mă duc și la un muzeu, mă duc și la o expoziție de artă și la un teatru și copiii învață din cum se simt, din ce-i văd pe alții făcând, mai degrabă decât ce li se explică. Și mai e important, copiii sunt antifragili. Dacă știți noțiunea lui Taleb, cum el vorbește de economii, dar e valabil și la oameni, pentru că ei au nevoie de stres pe care să-l poată gestiona, să greșească, să cadă, să se lovească, să învețe. Și dragul de învățare se prinde și experimentând, lăsând copilul să se ducă în zona care îi place, să vadă până unde îi limita. Sigur, păstrându-se în siguranță, să nu fie afectată integritatea fizică, viața sau ceva de genul, dar altfel să negocieze singur, să primească refuz când vrea ceva, să se replieze. Deci și așa învățăm și așa se construiește și autonomia. Peter Gray vorbește în Free to Play fix despre ideea asta, că avem nevoie să avem spațiul ăsta de libertate în care să bușim lucruri, să putem să greșim, să putem să ne doară, să putem să fim primiți și să corectăm ce am bușit și ce ne-a durut. Și voiam să mai zic și spațiu de joacă nesupravegheat, ceea ce s-ar putea să dea atac de panică părinților, dar e nevoie ca copilul să fie și departe de ochi adulți în unele momente. Aș mai vrea să completez și eu cu ceva. Cred că în momentul de față, dacă ar fi să-i întrebăm pe părinți ce își doresc de la copiilor, o să spună să fie fericiți. Fericirea asta care arată diferit și care ei prin fericire înțeleg o zonă din asta de confort. Să nu-l aduc pe copil în zona de disconfort, să nu stau eu în zona de disconfort. De aceea noi ca școală ne-am propus reziliența. Am luat o notă mică, stai în disconfort. Am zis, m-am împiedicat, nu pot să urc până nu știu unde, aoleu, dar nu poate, lăsați-l. Nu, trebuie să mai încerce de 3 ori și să ajungă până sus. Statul în disconfort e un exercițiu și dacă ar fi să mă gândesc, și aici pun niște ghilimele foarte mari de rigoare, punctul de la, spunea un psiholog, de la a nu ști și a ști, arată ca un traseu. Copiii de 10 fac scurtătura. Pang! Da? Asta învață. Se duc foarte repede. Eticheta copilul de 10 nu stă în disconfort. Cine este, din punctul meu de vedere, cel mai câștigat în acest parcurs de învățare? E copilul care poate să stea în punctul ăsta și să se ridice pe parcurs. Și iar cade și iar mai stă în punctul ăsta și zice ok, dar eu am învățat că din punctul ăsta eu pot să mă ridic puțin și să ajung și să cresc. Și iar cad și asta e o zonă sănătoasă de normalitate în care eu am un parcurs și îmi negociez o învățare, în care am greșit, în care m-am ridicat, în care am primit un feedback, am ținut cont de feedback și am ajuns undeva. Întorcându-ne la zona de noastră, noi eminamente suntem o societate care are o doză de hedonism foarte mare, de plăcere, de confort. Noi ne dorim asta pentru copiii noștri. E foarte greu pentru un părinte să modeleze disconfortul, să stea el în disconfort și să țină copilul în disconfort. Ce vreau eu când copilul se tăvălește, are o criză și așa mai departe, să treacă repede peste ea, să iasă din disconfort. Eu m-am liniștit, s-a liniștit și copilul. Aoleu, pot să respir. Suntem amândoi fericiți că a trecut toată povestea și nu se mai uită la nimeni, pentru că toată povestea noastră e ce o să zică lumea din jur. Noi nu putem să trăim cu ce o să zică lumea. Da? Dacă reușim o mare lecție de învățare, care ar trebui să pornească de la profesori, este stai în disconfort.
reziliența, să clădim zona aceea de reziliență, pentru că așteptările pe care le creăm copiilor sunt că totul e ușor. Să iau note ușor, să învăț ușor, să ajung la o zonă de pasiune e ușor. Copiii se așteaptă cumva să le fie ușor și e foarte greu să învețe zona asta de nu e ușor, să stau în tristețea mea, să stau în disconfortul meu, să stau în emoțiile că nu sunt bune sau rele, în orice emoție care nu-mi convine. Nu pot să stau în ele. Și când ajung să o iau pe o cărare sau alta, îmi dau seama, dar eu nu pot să stau. Nu pot să stau nefericit. Sunt nefericit. Nu pot să stau singur. Nu pot să stau, mă împlictisesc. Nu pot să stau în plictiseală. Nu pot să stau în ele. Nu pot să stau în situația care îmi produce un minim de disconfort. Ori toate astea se antrenează în școală. Și acasă, pentru că asta e, ca să poți să stai cu emoții foarte grele, trebuie să înveți să te reglezi și copiii nu se autoreglează și au nevoie de coreglare. Prin urmare, în punctele alea de care zici de jos, unde nu-mi iese frustrare sau plictiseală sau ceva, trebuie să fie copilul însoțit de un adult cât mai reglat emoțional el însuși, dacă nu să facă ce trebuie ca să reușească să se regleze, pentru că trebuie să-i traducă copilului ce îi se întâmplă, de ce se simte așa, să numească emoțiile, să le identifice reperele în corp, să știe că o să se mai întâmplă, o să treacă, mai vin iar, sunt aici cu tine, pentru că e riscul ăsta, de fapt, un risc pe care îl văd părinții pe care îi aud, e că se traumatizează copilul, că acum s-a răspândit ideea asta de traumă și orice disconfort, dacă îl traumatizează pe viață și după aia nu o să mai reușească nimic. Și copiii nu se traumatizează, după cum deja știm, odată că nu așa de ușor, și apoi nici măcar în evenimente foarte nasoale pentru ei, foarte grele, care ar putea fi traumatizante, nu se traumatizează toți dacă sunt însoțiți cu blândețe, cu răbdare, cu validare. Și asta trebuie să învățăm. Poate ar fi nevoie de o școală și pentru părinți specifică pentru asta. Nu știu dacă aveți în plan și alte proiecte. Să înveți să stai cu propriul disconfort, văzându-ți cea mai iubită persoană din lume, poate în disconfort, și să crezi că aia e pentru binele lui. E un pic contraintuitiv. Vreau să mai rămânem puțin la zona asta de disconfort. Mai stăm un pic cu disconfortul și cu nevoia de construire de reziliență, și curiozitatea pe care o am eu e legată de un factor extern care nu ține nici de școală, nici de părinți, și anume de social media. Și întrebarea e, în contextul în care majoritatea celor mici au o formă de contact cu smartphone-urile și respectiv cu social media, și există tot timpul opțiunea asta să iasă din disconfort. Mă duc și scrollez, nu-mi place video, 3 secunde mai târziu mă duc la următorul, închid, deschid altceva. Ce putem să facem astfel încât să îi ținem mai mult în spațiul ăsta în care e nevoie să construiască reziliență și încearcă și trăiesc frustrare și mai încearcă o dată, atâta timp cât tot timpul există planul ăsta atât de rapid? Să stăm noi în disconfort, pentru că ne e foarte ușor să le dăm un telefon sau un device. Da? Cel mai ușor lucru să nu mai auzi de un copil este să-i dai un telefon în mână și ai terminat. E greu să zic, hai să mergem, hai să ne plimbăm, hai în pădure, hai să facem un joc, hai tot timpul, da? Pentru că am senzația la un moment dat sunt un entertainer, dar miza pentru copii e mai mare decât a noastră, pentru că lor li se formează o sinapsă care zice ok, gratificare instantă, asta este ceea ce obțin. Și atunci procesul acesta de learning, unlearning și relearning alt mod, în momentul în care mi-am propus să scot comportamentul, o să fie de 4 ori, dacă nu mult mai greu de făcut,
pentru că ulterior, când mi-am dat seama ce am făcut, eu am de rescris o sinapsă. Acum, greu de rescris o sinapsă o să fie cu întâi încep, după aceea am o poziție, trec peste o poziție, exersez, da? Deci, poate părea facil la început, dar facilitatea ține de zona de confort a părintelui. Da? E cel mai ușor să-i dau un device. Da? Și să nu-i pun niște limite. Pentru că dacă ține cumva și de sănătatea mea relațională cu copilul, că dacă nu-i pun niște limite, dacă nu i-am pus un timer, dacă nu știu pe ce intră, toată povestea asta de social îl absorbe imediat. Asta nu înseamnă să nu-i formez niște competențe tehnice, da? Pentru că există o zonă în care eu pot să-i formez niște competențe și luăm niște poze dintr-o călătorie și facem un filmuleț și ne gândim la cum să ducem filmulețul respectiv și cum ar arăta și cum îl partajăm. Da? Există și o zonă de tehnică, nu sunt adepta să ne ținem de o parte de tehnologie pentru că este ceva nepotrivit ci doar zona de social media. În primul rând că zona de social media îți impune un standard care e nerealist. În momentul în care intră în toate identitățile acelea, ei au senzația că acele identități sunt reale. Și apropo de exercițiu identitar, da, eu nu arăt așa de bine, nu sunt așa de deștept, dar așa arată succesul. Apropo de ce le modelez, le dau un alt set de valori și de modele care arată eminamente fals. Da? Și nu se poate ca zona asta de acces la social media să nu vină cu un low self-esteem, cu o stimă de sine mică, pentru că eu nu voi putea atinge niciodată un standard ideal. Da? Sau ca să ating standardul ideal trebuie o grămadă de disconfort, da? Și o grămadă de exercițiu. Așa că mie mi se pare că ne jucăm cu valorile copiilor, cu comportamentele lor, cu identitatea lor în momentul în care am pus un telefon în mână. Da, aici vreau să adaug și legat de etapele de dezvoltare ale copilului, că în primul rând, cu toată dorința noastră de a-i pregăti pentru viitor, e important ca în primii ani de viață să n-aibă acces la ecrane deloc, adică când trebuie să-și formeze limbajul, memorie, atenție, pentru că sunt suprastimulați, ecranul te suprastimulează fără ca tu să te și miști, să scoți, afectează creativitatea, imaginația, că intră în lumi presetate și asta încurcă. Iar fără social media, asta ar fi bine cât mai mult. Poate până în adolescență, adică să se formeze deja personalitatea. Și nu știu dacă știți că a scos de curând Jonathan Haidt o carte nouă, The Anxious Generation. Nu știu dacă a fost tradusă la noi încă. Cred că a fost. Și îndrăznesc să fac un scurt moment publicitar, Carmen, iartă-mă că voiam doar să vă spun că în sezonul 12, zic bine? Nu. La finalul sezonului 11, în ultimul episod, în Mind Architect găsiți un episod gratuit, are aproape 2 ore în care vorbim despre impactul ecranelor social media și e mult din cartea lui Jonathan Haidt. Asta e super, super, că e utilă și pentru profesori și pentru părinți ca să înțelegem exact ce se întâmplă. Și atunci, da, e nevoie ca ei să aibă acces, să folosească tehnologia, pentru că vor depinde de ea, dar depinde cum, când și cu supraveghere. Și voiam să mai completez ceva la ce zicea Fabiola, că se simt părinții ca niște entertaineri. Asta este și o presiune autoimpusă. Copiii nu au nevoie să fie stimulați în continuu. Adică este foarte în regulă să se plictisească și să stea și ok, acum ce fac? Că m-am plictisit. Bine, bun, și ce-ți vine să faci? Păi, și ce idee? Păi n-am niciuna, dăm tu. Și dacă nu-ți dau eu, ce faci?
și vedem unde se duce și în felul ăsta și apare un punct forte, un talent, un interes, pentru că nu suntem făcuți să stăm așa ca degeaba, ca plantele, dar dacă trecem de disconfortul ăla la care vine imediat un răspuns și se formează, orice disconfort, imediat vine mama, rezolvă, iese de fapt ce îl interesează pe el, către ce e el chemat organic, ceea ce eu, părintele sau eu, profesorul, aș putea să nu intuiez niciodată. Vreau să vă mai întreb despre o altă abilitate pe care ai menționat-o tu deja, Fabiola, și despre care sunt tare curioasă, și anume gândirea critică. Paul n-a apucat să treacă prin slide-ul ăla cu cele 8 metacompetențe despre care vorbea Ken Robinson. Ia să vedem oare dacă fac eu putem să trecem prin el? Așa, le las aici pe ecran pentru bucata asta de conversație. Una dintre metacompetențele pe care le propunea Ken Robinson e fix asta, de gândire critică. Și în raportul World Economic Forum despre impactul și respectiv pericolele la care e supus mediul de business, dacă ne uităm la formarea copiilor inclusiv din perspectiva asta în următorii ani, unul dintre cele mai importante este dezinformarea. Respectiv incapacitatea de a aplica gândire critică astfel încât să discernem unde e informația utilă, unde e informația reală și așa mai departe. Și întrebarea pe care o am e, când ne uităm la primii ani de viață, respectiv școală, când începe să se dezvolte abilitatea asta și la fel ce poate să facă mediul educațional, respectiv familia, pentru a contribui? Păi, în primul rând, ca să poată să ajungă la gândire critică, sigur, trebuie să se dezvolte creierul până la operațiuni complexe, cum e abstractizare, comparație, generalizare, particularizare, sinteză, analiză și așa mai departe. Dar ce e important este să încercăm să rezistăm tentației de a vrea copii cu minți și conformiști care respectă autoritatea și nu comentează, pentru că gândirea critică are nevoie de disruption, așa, să ai curaj să pui întrebări incomode și să nu ți se zică nu comentezi tu vorbești când te faci tu mare, acum faci ce zic eu. Deci trebuie antrenată curiozitatea copilului, încurajată, trebuie răspuns la întrebări, chiar dacă ne provoacă ca adulți. Deschiderea asta către perspective diferite, către diversitate pe toate planurile, și asta se face în prima parte, deci până la structurarea completă a gândirii, se face prin expunere. Da? Expun copilul la culturi diferite, la identități diferite, la oameni diferiți, de culori diferite, de orientări sexuale diferite, și explic diversitate, îl las să pună întrebări, răspund. Așa se formează, tot așa, de când începe copilul să vorbească, să exploreze lumea, să experimenteze, să aibă voie să zică, să întrebe orice, dacă nu, sau să facă orice dacă nu face rău altcuiva. Și așa se pun bazele ca după aia el să poată să lege, să poată să întrebe, să poată să provoace, dar din nou ne întoarcem la asta cu disconfortul, pentru că genul ăsta de copil care nu e conformist, ci e autentic, îți pune probleme, nu te ascultă când vrei tu, nu se duce pe drumul pe care îl bătătorești, ceea ce e și Zice greu. nu, Doamne ferește. Zice nu, da, și cu argumente, dacă... Cred că noi în școală ne așteptăm la copii tipici. Orice profesor vrea o sală de clasă de copii tipici. Le-am predat, sunt la tablă, ei ascultă, dacă nu ascultă, ai ieșit din rând, n-ai făcut bine, ți-am atras atenția. La noi e un dresaj. Noi nu suntem în punctul în care să ne uităm la o sală de clasă și să o creștem. Nu spun, Doamne ferește, că e o etichetă ceea ce zic eu acum, dar sunt și profesori cu vocație care lasă competența asta să se formeze într-o sală de clasă. Dar competența asta se formează printr-un tip de învățare pe care noi nu-l avem. Noi avem discipline și dacă s-ar putea să mai punem încă o disciplină care să se numească gândire critică, să o predăm la tablă, atunci ne-am simțit foarte bine că am băgat-o în programă. Ori toată povestea asta e o competență care e prezentă peste tot. Toate sunt, sau aproape toate sunt transversale, da?
E gândire critică și la matematică, și la științe, și la istorie, și la geografie, peste tot. Noi toți ar trebui să devenim conștienți că acesta este, iarăși, un mușchi care trebuie antrenat. Cu întrebări la care nu știu răspunsul, cu întrebări inconfortabile și mai ales cu întrebări la care nu există un răspuns. Pentru că, apropo de pregătire pentru viitor, acelea sunt întrebările pe care eu aș vrea să le pun copiilor. Copiii, nu există un răspuns. Ia gândiți-vă voi la ele. Asta este trasul ăla de minte în toate direcțiile, astfel încât să se ducă cât mai departe cu zona de întrebare. Întrebările se stau pe o zonă de curiozitate și pe o zonă de disconfort și pe o zonă de disruption, dar într-un sistem care este centralizat, ca să nu zic ultracentralizat, nu o să vedem foarte mulți disruptori, da? Care să poată să acționeze autonom, pentru că toate poveștile astea se antrenează. Fericirea se antrenează, optimismul se antrenează, disruption-ul se antrenează, autonomia se antrenează. Sunt și zone de potențial, dar sunt și zone antrenabile, da? Pe care noi, într-o conversație cu elevul în clasă, ar trebui să lăsăm spațiu respectiv și pentru zona asta. Școala să lase spațiu, clasa să lase spațiu pentru diversitate. Dacă eu mă obișnuiesc cu diversitatea, da, și o văd în fiecare zi, o să mă simt confortabil să funcționez. O școală ar trebui, apropo de resurse umane, tot felul de profesori. Tot felul de profesori, tot felul de stiluri de învățare, tot felul de copii. Noi nu avem școli așa. Noi avem școli în care, dacă s-ar putea, un grup ar trebui să stea la niște școli, să se ducă ei la școala lor. Da? Noi nu suntem obișnuiți să stăm într-o zonă de colaborare, să-i ascultăm activ, să încercăm să-i integrăm. Exercițiul acesta pentru noi e un exercițiu care ne produce disconfort. Să stăm, să-i ascultăm și să-i integrăm pe alții. Și cu incertitudine, Pașca. Dacă facem un exercițiu, Fabiola, și încercăm să structurăm un pic, să zicem, dezvoltăm o arhitectură curriculară care să pregătească real copiii pentru viitor, așa cum povesteai și tu, și care să includă și expunerea la diversitate și spațiu pentru dezbatere, eventual să învățăm că nu ne certăm, ci purtăm o conversație în care avem opinii divergente, și exercițiu de autonomie și de stat cu incertitudine și disconfort și așa mai departe. Cum ar arăta? Nu pot să-ți vorbesc de arhitectură curriculară, pentru că arhitectura curriculară, nu există arhitectura curriculară perfectă. Există arhitectură curriculară bună pentru părinte și pentru copil mai ales, cum și o școală e bună pentru copil. Pentru că ar însemna să zic școala militară nu e bună, că e prea multă rigurozitate. Aia nu e bună, aia nu e bună, aia nu e bună. Cred că rolul ministerului, dacă ar fi să ne uităm cumva mai macro, ar fi să creeze un cadru în care să poată să existe toate arhitecturile astea curriculare. Și dacă ar fi să ne gândim la școală ca un serviciu public, ce le-aș oferi eu copiilor sau masei de copii, le-aș oferi o zonă de echilibru, cum au englezii, da? O parte formală în care predau, o parte în care modelez învățarea și o preiau ei, o parte în care o inițiază ei. Dacă ar fi să mă gândesc la ideal, m-aș gândi la o zonă din asta de echilibru pentru masă, dar cadrul trebuie să fie format pentru părinți care își doresc învățare autonomă. Unii își doresc învățare autonomă, unii își doresc homeschooling, unii își doresc un sistem foarte riguros. Arhitectură curriculară perfectă nu există. Pentru că ar însemna să dăm o rețetă. Există tipuri de sisteme de învățământ bune
pentru viziunea despre educație sau pentru ceea ce își dorește un părinte pentru copilul lui. Inclusiv, nu știu, când mă întreabă un părinte da ce școală să aleg, eu întorc întrebarea cumva la el și zic, dar noastră ce școală credeți că ar fi potrivită? Cum v-ați văzut copilul? Ce v-ați dori pentru el? Și așa mai departe. Pentru că inconștient fiecare părinte are un tipar despre cum și-ar dori să arate sau să fie copilul lui. Și descoperirea asta de drum este, hai să mă dau la o parte ca acel copil să poată să devină cine este el. E foarte greu de integrat și pentru părinte și pentru școală să lase copilul să devină ceea ce e el. Pentru că fiecare, și școală și părinte și noi toți, avem șabloane. Gândim în șabloanele astea, vrem să iasă într-un fel și îi antrenăm să iasă în felul în care ne-am propus noi. Apropo de profil și așa mai departe. E foarte greu să-l lași pe copil să fie egal cu el însuși sau să nu intri foarte mult, nu e egal cu el însuși, să nu intri foarte mult peste parcursul lui identitar. Să-l protejezi, da? Și să-l însoțești în dezvoltare. Îți trebuie un tip de profesor foarte grounded, foarte stăpân pe el, ca să poată să ajungă în zona aceea de coreglare emoțională și să-l însoțească. Hai să trecem peste asta, da? Hai să trecem, dar cum ar fi? Dar cum faci? Da? Lasă că o să iasă și soarele. Și să stai acolo lângă el, să-l treci prin toate circumvoluțiunile astea prin care trece el. E foarte greu să fii acel părinte, să fii acel profesor și îți trebuie o foarte bună ancorare personală, socială, emoțională să poți să fii ghidul acela. Dincolo de orice ai de predat. Pentru că dacă am în minte, eu trebuie să ating următoarele conținuturi, le-am scris pe tablă, ați înțeles? Noi cam în zona asta suntem acum. Să te dai la o parte, deci, dar să nu pleci de acolo, să poți să continui să rămâi pe drum. Și asta mă duce la o altă curiozitate, că experiența mea de viață și poate e ceva ce au trăit mai mulți oameni care nu sunt acum copii adolescenți, e cu te descurci tu, mamă, găsești o variantă. Care pentru mine nu s-a simțit tocmai sunt acolo și mă asigur că nu cumva nu pățești ceva. Și curiozitatea e dacă din experiența fiecăreia dintre voi am sărit de la te descurci tu, mamă, la extrema asta la altă acum, dacă e ceva ce generația curentă experimentează și care e la fel din experiența fiecăreia dintre voi, dacă vreți un set, așa un top 3 cele mai mari provocări psihologice pe care le întâmpină adulții de am făcut saltul ăsta. Uite, eu am întâlnit părinți din ambele categorii pe care le menționai, adică și te descurci tu, mamă. Chiar am în consiliere o clientă care a crescut așa, cu libertate totală, te descurci tu, mamă, eu am încredere în tine că orice faci e bine, dar asta n-a constat în ghidaj, prin urmare are de depășit niște lucruri acum, deci ăla nu e un cadru care te ține în siguranță, ci e o formă de neglijență. Eu am încredere în tine, dar nu-ți spun de ce, nu-ți spun în ce, nu-ți pun o întrebare să văd cum ai gândit, nu ai niciun fel de limită și practic a fost un copil care a crescut singur și există și acum asta la părinții din generația noastră. Și există și părintele elicopter, care e peste tot, care intervine și la școală, se duce și la învățător, și la profesor să-i spună cum să facă, e și terapeut, e și doctor, de toate. Și asta e foarte, foarte nociv pentru autonomia copilului, pentru că nu explorează de fapt în afara liniilor nimic, nu poate să-și creeze relații sănătoase cu alți copii sau cu alți adulți fără ca ele să fie cu lupa acolo analizate de părinte.
Prin urmare, cred că echilibrul ăsta e complicat de găsit. Pentru că, apropo de întrebarea care sunt provocările, părinții au cele mai bune intenții, adică cel puțin cei pe care i-am văzut eu, vor ca copilul să reușească, să se adapteze la societate, să fie de succes, să aibă statut, bani, ce trebuie. Și din frica asta ca nu cumva să greșească ceva, să nu rămână copilul în urmă, să nu fie ei părinți mai proști decât alții, stau și aleg metode nepotrivite câteodată sau nu lasă pe altcineva să-și facă rolul pe care ar trebui să-l aibă, gen un profesor. Deci asta e provocarea, să știu când să-i dau copilului meu drumul, să-l las pe mâinile altcuiva, mai ales acum vorbim de primii ani de viață, deci la copiii mici, aoleu, pleacă de acasă, l-am dus și știi și părinții care vorbesc la plural, am mâncat, am făcut și eu cu el și nu se pot separa. Deci e provocarea să-i dau drumul, să se ducă și pentru copil e provocarea să iasă din mediul familial, din mediul sigur, să se ducă în colectivitate, e frică, dacă îl văd că plânge, aoleu și eu părintele leșin. Deci asta, să dăm drumul. Mai e provocarea cu social media, cum îl țin departe de tehnologie sau cum eu dau să o folosească numai în moduri în care îi servesc, pentru că toată lumea face presiunea din extern, copiii vine copilul acasă, plânge, deci cum să-i pun limite sau cu mâncatul, dacă vrei să mănânce sănătos, să nu mănânce zahăr prea devreme, să fie suprastimulat, nu poți. Sau poți, dar cu efort, să pui limite, să explici de ce, dar de ce Gigel mănâncă și eu nu. Astea sunt niște provocări importante și mai sunt să-i ferești de pericole, de bullying, de agresiune, să-l înveți despre consimțământ, despre refuz, despre care e o altă provocare și aduce foarte multă anxietate la adulți. Eu n-aș ști să zic. Din punctul meu de vedere, cu toții avem și bun și rău, nu există părinte perfect. Eu sunt cizmarul care n-are cizme, lucrez în educație. Da, observ cum fac toate lucrurile cu fiica mea și toată lumea zice le știu, sunt așa de bună la teorie, ia să mă vezi la practică. Lucrurile însă pe care le spun eu fiicei mele sunt singurul lucru pe care nu-l negociez cu tine e siguranța și sănătatea. Dacă ar fi să putem să discutăm despre orice, există un cadru despre orice, discutăm despre alegeri sănătoase, nesănătoase, dar nu discut cu tine pentru că rolul meu este să te țină siguranță. Că e siguranță emoțională, că e siguranță fizică, că e online, că e relațională, orice fel de zonă de siguranță. E de datoria mea să spun care cred eu că e zona de siguranță. Asta cu sănătatea nu o negociem, zona de siguranță fizică nu o negociem nici pe aia, dar ideea este, ok, asta nu înseamnă că nu încerci să te sui într-un copac, da, ci că dacă nu reușești să pui piciorul nu știu unde când te dai jos, să-ți spun, uite, poți să faci așa, dacă nu mai găsești o soluție și vrei să-mi ceri ajutorul. Toate poveștile astea sunt niște reglaje fine. Sunt niște reglaje fine și apropo de să fim într-un fel sau să nu fim în alt fel, nu știu, să-i dau și autonomie, să fiu și acolo. Ideea e să le... Acesta este rolul școlii, acesta e rolul părintelui. Să îi creezi toate experiențele astea sau un cadru cât mai larg de experiențe. Nu din zona de mergem la 700 de cluburi și la noți și la călărie să facem de toate și așa mai departe, ci ne somn, vrem să stăm cu ochii în tavan, să nu facem nimic, să mergem la bunica, să mergem la tenis, să mergem. Toate își au rolul lor pentru că atunci învăț cum să-mi negociez lucruri cu mine, cu ceilalți, cu contextul și așa mai departe. Nu există experiență care să nu fie experiență de învățare. Cum să spun, tot ce poți să sperii de la și să atragi atenția, rămâi curioasă. Dar ce a zis? Dar cum e? Dar cum era contextul? Dar cum arăta?
să însoțești copilul cu întrebări astfel încât să rămână curios. Să rămână curios apropo de ce are de oferit cel de lângă el. Să rămână curios apropo de ce se întâmplă la școală. Să rămână curios apropo de cum poate să evolueze o relație. Să rămână curios. Dar cum o fi? Dar oare cum se întâmplă? Dar mâine, da? Eu mai am o chestie, unul din lucrurile pe care le antrenez la fiica mea e optimismul. Apropo de o competență sau de o atitudine care pe mine m-a ajutat, eu cred că lumea de mâine o construiesc idealiștii ăia care văd vorba aceea și zic, ia uite, hai că nu e chiar așa de mare, hai că pot să fac ceva cu el, mă duc acolo, mă mai uit, da? Eu așa am funcționat eu. Pe mine ce m-a ajutat a fost determinarea și zona asta de optimism, de idealism incurabil. Eu cred că zona de mâine se construiește cu cei care nu văd obstacole și aș încerca la ea, adică inclusiv îi spun, hai că după ploaie este soarele, da? Hai că vine mâine o să fie bine, da? Hai să așteaptă să vezi ce se întâmplă, da? Fă și tu ceva, dar hai, știi, să-ți păstrezi zona aia de optimism și să cauți bucuria, să te bucuri, da? Să-i sesizezi momentele de bucurie și să nu lași bucuria să treacă pe lângă ea. Bucuria de învățare, bucuria de descoperire, să-i antrenezi și zona asta de bucurie, de optimism, de... Ce zici mă face să mă gândesc la ceva, că se vede un progres, adică parcă, sau cel puțin în bulele astea ale noastre privilegiate, cu acces la multe resurse, se vede că părinții fac multe lucruri diferite față de părinții de acum niște generații, adică încep să pregătească copiii pentru incertitudine, dar e încă multă energie de frică, de protecție, de a-l ține sau de a-l ajuta să se adapteze la orice vine către el. Și cred că următorul pas este să încurajăm copiii să creeze lumea, nu să se adapteze la ce vine. Adică pasivitatea asta, da, totul e incert, trebuie să ai niște abilități, flexibilitate, gândire critică, nu știu ce, și orice vine peste tine să poți gestiona. Nu, să faci tu ce vrei. Apropo de lumea o creează idealiștii. În fiecare copil e un idealist din ăsta care poate să schimbe lumea, doar că se pierde pe parcurs. Și trebuie să fie arhitecții lumii ăsteia, nu doar respondenții la ce planifică alții. Eu mai vreau să spun doar un lucru legat de frică. Eu când am născut-o pe fiica mea, am zis că mi-a vărsat Dumnezeu o găleată de frici în cap. Să nu cadă, să nu respiră, doarme, ce se întâmplă. Nu mă uitam, zic, Doamne, ce se întâmplă? Bine, rațional înțelegeam că nu ar trebui să fiu în zona aia. Nu cred că zona asta de frică a unui părinte dispare vreodată. Că vrei să fie bine, că vrei să fie... Da, și curajul e antrenabil, după cum ziceam. Exact. Asta mi-am propus. Eu mi-am propus conștient să antrenez curajul. La mine și la ea. Am simțit toată găleata de frici, n-am știut ce să fac cu ele și mi-am propus, ok, dacă e să trăiesc o valoare pe care aș vrea să o trăiesc, e curajul. Pentru că m-am gândit așa, ok, astea sunt valorile mele. Dar dacă ar fi să iau un numitor comun al tuturor valorilor mele, numitorul comun e tot curajul. Pentru că îmi trebuie curaj să fiu bun în fiecare zi. Pentru că îmi trebuie curaj să show up for people în fiecare zi. Pentru că îmi trebuie curaj să ies din zona de confort. Îmi trebuie curaj. Da? Să admit că nu mi-a ieșit ceva și să mă duc în altă parte. Oricum ar fi, m-am gândit eu așa, numitorul comun tot e curajul. Apoi mi-am propus conștient, da, hai să practic curajul și eu, să practic, uite mami, și să ne uităm la zona asta de curaj ca o constantă de pasul ăla înainte. Hai, am făcut progres. Nu succes, nu cum arată succesul, nu cuvinte mari, dar progres. Ai făcut progres constant în fiecare zi, eu asta le spun copilor de la mine din școală. Noi facem progres constant în fiecare zi. Părinții sunt oripilați, noi nu le dăm pentru rezultatele învățării, le dăm diplome, ci le dăm diplome numai celor care au făcut progresul cel mai mare. Dar al meu a luat 10. A luat 10.
Dar nu e despre 10. El a putut să iasă din zona aia de disconfort și a făcut cel mai mare progres. Vă dați seama ce efortul de să ajungă la 10 n-a fost chiar așa de mare, dar efortul să iasă de acolo, ăla merită celebrat. Hai să celebrăm progresul, hai să celebrăm cei 2 pași pe care i-am făcut, progres, progres, progres. N-am rămas, n-am stagnat, am avut curajul să merg mai departe, câteodată pe mai mult, câteodată pe mai puțin, dar merg întotdeauna înainte. Exact, și reperul e propria persoană, nu alții, nu comparația cu colegii, propria persoană și poate făcând progresul ăsta și colaborez, învăț de la altcineva căruia îi iese, că și asta e nevoie, și aici e nevoie să aducem schimbare, să lucrăm să nu mai lucrăm pentru note, pentru teste, pentru rezultatul final, ci să ne bucurăm de proces, de progres. Și colaborare mai degrabă decât competiție, adică e pentru toată lumea, e și tu din mindset-ul ăsta zero sum, dacă eu câștig trebuie să piardă altcineva, nu se poate decât unul, ba da, e loc pentru toată lumea, suntem diferiți și asta se cultivă din primii ani. Îmi place foarte mult nota asta optimistă în care încheiem, să ne luăm satisfacție din proces și progres, mai puțin din rezultatul final. E ceva ce am repetat mult și noi în ultimii ani și îmi place ca sumarizare, pentru că mi-ar plăcea mult de tot să mai stăm la povești, dar timpul nostru se apropie de final, așa că în nota asta o să vă rog și dacă aveți întrebări să ne spuneți, mai avem câteva minute pe care le putem dedica întrebărilor. Eu am microfon aici. Te rog, Anca, imediat să stau microfon. Mulțumesc. Pare că în tot ce ați povestit voi până acum e nevoie de foarte multă educație emoțională pentru toți actorii din acest ecosistem, pentru părinți, pentru copii, pentru profesori. Ce se întâmplă în sensul ăsta? Din experiența voastră, din școala voastră, spuneai că ești în Coaliția pentru Educație. Ce demersuri se fac în direcția asta? Aș putea să spun ce demersuri face sistemul în sensul ăsta. Din câte știu, există niște fonduri europene care vor susține pregătirea unui număr consistent de consilieri în școală. Noi nu suntem obișnuiți cu experiența consilierii în școală, care să fie de la consiliere psihologică până la consiliere în carieră. În școala are nevoie de o experiență de tipul ăsta. Asta este pentru palierul de școli, cât despre palierul de părinți. Cred că ar trebui cumva să normalizăm cerutul ajutorului sau mersul la terapie. Noi suntem în paradigma, dar nu sunt nebun să merg la terapie. Așa că creșterea noastră și progresul nostru, noi suntem rezultatul unei alte paradigme. Noi înșine suntem rezultatul unei alte paradigme. Dacă vrem să producem altă paradigmă, trebuie să ieșim noi dintre a noastră. Este that simple. Așa că cum ne tragem noi pe noi de păr, astfel încât să creștem și să facem progresul ăla personal, social, emoțional. Pentru că toată povestea cu așa sunt eu, nu mă schimb, nu duce nicăieri, e clar. Da, apropo de progres constant, care e progresul constant pe care îl fac eu în dezvoltarea asta? Da? Niciunii nu o să ne naștem părinți, niciunii nu o să avem rețete perfecte, niciodată. Și întotdeauna și cu toată dezvoltarea din lume o să fim întotdeauna și răi și buni. Da? Așa că ce facem noi cu lucrul ăsta? Că noi ne așteptăm când să vedem ceva la copil să-l duc la terapie. Nu, mă duc eu la terapie. Nu duc el la terapie. Că apropo de școală, da? Ce ne recomandați, să-l ducem la terapie? Nu el. Noi mergem la terapie, noi ne schimbăm, sunt comportamentele noastre, noi avem limitări, bias-uri și așa mai departe. Noi lucrăm. Aici e de lucru și sistemic, pentru că, din fericire, tot mai multă lume merge la terapie și asta se vede în relațiile cu copiii și în calitatea propriei vieți.
Însă nu toată lumea își permite să meargă la terapie, nu toată lumea are acces, nu toată lumea înțelege și atunci e nevoie ca din zonele astea și din zona statului, dar și din zonele noastre mai cu acces și cu resurse, să ne ducem într-un fel sau altul în mod organizat către comunități defavorizate și să acționăm și acolo. Pentru că un părinte din mediul rural care n-a plecat niciodată din satul lui, vorba lui Paul, nu o să ajungă la terapie, nici nu o să înțeleagă ce este, dacă îi face bine, n-are bani oricum. Și atunci e nevoie cumva de niște acțiuni pro bono, dar și din partea statului mai clare și către zonele astea. Că noi stăm aici și noi înțelegem, suntem pe aceeași lungime de undă, am văzut și pe cuvintele alea, cum vedem munca, dar lumea în afara sălii ăsteia e mult mai complexă și e dificil de trăit în ea. Deci n-am un răspuns, Anca, dar știu ce ar trebui. Poate, împreună, da. Mulțumesc frumos! În primul rând, vă mulțumesc foarte mult pentru acest panel. Mi-am luat foarte multe lucruri, mi-am notat o grămadă. Am 100.000 de idei pe secundă, aș vrea să vorbim multe. Încerc să dau un pic de context ca să vedem unde putem să mergem dacă primesc un răspuns. Am 2 copii, cea mai e deja studentă și a tot căutat, care a fost în Olanda, s-a întors, acum e din nou studentă în țară. Și mai am un al doilea care este clasa 8-a. Urmează evaluarea națională. Este groaza tuturor părinților, cei care aveți copii știți, da? Deci cred că părinții de copii de clasa 8 sunt nebuni. Pur și simplu nebuni. Vorbim despre a dezvolta diverse abilități, competențe, să caute ei calea, drumul, vocația și așa mai departe și cu toate astea îi pregătim, așa cum spuneați, pentru test. Ne dorim pentru ei un mediu în care să crească, să înflorească și se pregătesc pentru română și matematică. Și aici se rupe filmul. Cum facem? Cum venim? Cum gestionăm treaba asta? Pot să răspund eu? Da. Există niște teste care se numesc teste de potențial. Atunci când copiii nu știu încotro să o ia, le aplicăm un test de potențial. Testul de potențial arată, nu este pe o zonă fixă, de exemplu, de concepte din programă, ci potențialul copilului de a ajunge undeva și cam care este uite, de exemplu, zona de interes, da? Îmi ies 3 discipline sau 4 discipline la care sunt foarte bun, în mod evident. Mi se deschide un palier de vocațional, da? La care aș putea să mă gândesc. Adică conversația nu poate să înceapă pe un teren arid, ci pe un test de potențial în care îmi iese o înclinație dincolo de orice programă studiată și test care nu mă testează la niște conținuturi dintr-o programă anume, ci la unde sunt eu în punctul respectiv. Test de potențial care s-ar putea să-mi iasă diferit în momentul în care îl aplic. Ăla e un punct bun de început. Hai să vedem ce a ieșit pe testul de potențial. Pot să vă recomand și unul, se numește CAT4. CAT4. Mă uit la el, văd ce mi iese și de acolo pornesc o conversație. Uite, ăsta este punctul în care suntem, dar tu cum simți față de ce a ieșit la test? Simți că ai putea să faci asta și întorc conversația înspre copil și pornind de la asta, oare de ce o fi ieșit așa? Dacă ar fi să încep cu copilul meu de undeva, eu așa aș începe conversația, dintr-un test de potențial. Doar o să te rog, iartă-mă, te rog. Asta era întrebarea, nu? Nu era asta. Nu era asta întrebarea, ci a faptului că el înțelege, e orientat mai degrabă spre real, este din fericire într-o școală step by step, unde lucrurile se întâmplă diferit, e minunat. Realmente. Felicitări lui Carmen. Da. Și ce se întâmplă acolo cu profesorii? Prietena mea. Descris mai devreme, acolo se întâmplă lucrurile așa cum ați descris voi că ar trebui să se întâmple. Mă întreb cum vrea la un liceu public. Și aici, de fapt, este marea diferență. Cum a fost crescut, cum a fost învățat, educat și modelele pe care, zicem noi, că le are de acasă,
și faptul că el va fi evaluat într-un moment al vieții lui doar prin prisma matematicii și a românii. Da? Și a notei pe care o ia la acest test, la această evaluare. Și e un fel de disonanță acolo care se întâmplă. Mesajul pe care îl primește constant de la noi despre valoarea lui, despre progresul pe care îl face, despre 9-10 pe care trebuie să-l aibă ca să intre la un liceu pe care îl țintește pentru că îi dă un mediu pe care și el și noi îl consideră potrivit. Aici. Eu știu disonanța asta sistemică, ne uităm cu toții la ea. Partea asta de planuri cadru sau ceea ce e apărut acum din punct de vedere legislativ, nu cred că o să o prindeți din 2025, dar s-ar putea din 2026. Cred că dacă aș fi părinte în punctul acesta, aș încerca să o conving pe Carmen să autorizeze un liceu. Pentru că zona de alternative, care și așa este mică în sistemul educațional românesc, nu au continuitate de sistem. Și nu au continuitate de sistem, aici ar trebui să ne uităm de ce nu au continuitate de sistem, pentru că părinților le e frică. Eu am învățat într-un fel și cred că dacă trec copilul prin sistemul de evaluare aferent sistemului de învățământ, aia e cheia de control. Aia e cheia de control. De fapt, eu controlez școala, nu copilul. A făcut școala ce trebuie, n-am încredere în școală și pentru că n-am încredere în școală, îi trec copilul, care nu contează, printr-un sistem de evaluare ca să verific dacă școala a făcut ce trebuie. Dar școala a făcut altceva sau într-un alt mod, după cum dintr-o zonă de școală cu autonomie mare în care copilul e învățat să se ducă pe interesul lui pe zona de învățare, dacă se duce la stat e indisciplinat. Contează foarte mult valorile sistemului care te-a crescut. De asta nu e o alegere ușoară, nu e ușor nici pentru copil să se adapteze de la un sistem la altul, dar n-ar trebui să punem copilul prin experiențe de genul acesta doar ca noi să verificăm un sistem sau o școală. Nu suntem în punctul în care să avem încredere într-o zonă de alternativ. Noi am învățat într-un fel, am ieșit dintr-un sistem industrial, comunist, unii dintre noi, eu, care sunt mult mai în vârstă decât dumneavoastră. Aia e zona noastră de siguranță, atâta știm, e normalul nostru, e familiarul nostru, e punctul nostru de reper și lentila prin care mă uit. Dacă îmi schimb lentila, noi trebuie să schimbăm lentila, pentru că orice alternativ în punctul ăsta e asociat cu zona de nesiguranță. Dar ce o să facă? Păi dacă nu dă evaluarea națională, unde se duce? Da? Ori certificarea noastră, cred că dacă ar fi să mă gândesc, orice sistem de învățământ are niște reglaje, niște puncte din acelea critice pe care dacă știi că le ataci, se duce tot sistemul. Punctul critic al sistemului românesc e sistemul de evaluare. Nici nu poți să-l pregătești în 700.000 de feluri dacă el dă evaluarea într-un fel. Toți intră pe aceeași ușă. E clar că succesul este numai dacă îi pregătești cum să iasă pe ușa aia. Nu poți să-i pregătești și eu să mă duc la părinte și să spun, nu pregătești și așa, și așa, și așa, și așa, de el iese în evaluare națională. Nu, care se testează într-un anumit mod și itemii, de fapt, eu ce fac, îl pregătesc pentru itemii de la testare. Da? Pentru că e de fapt despre sistemul de testare. V-am răspuns la întrebarea acum? Vreau să mai ofer rapid, știu că nu mai avem timp, dar vreau să ofer rapid o perspectivă, nu despre sistemul de educație, ci, stai să o văd. Deci copilul vrea după o școală mișto să ajungă la una de stat. Mi se pare bun momentul în care face asta, că are niște baze puse și o să aibă o continuitate pe care o să-i o asigurați acasă și valorile rămân în picioare, dar cred că e util să ia contact cu lumea reală în care va trăi. Adică, da, pentru că altfel
dacă trece din bulă în bulă, la un moment dat tot ajunge pe o piață a muncii, cu oameni formați așa, competitivi, orientați numai pe rezultat, nu pe proces, care îi taie craca de sub picioare. Și cred că cât încă mai are niște ani de formare și deja a avut o altă experiență cu susținere și însoțire, e un mod în care să ia blând contact cu asta și poate la un moment dat să schimbe sistemul pentru că știe cum e și altfel. Da, exact. Da. Mulțumesc și eu. Mulțumesc și eu tare mult, din nou. Mi-ar plăcea tuturor să mai stăm să mai povestim, dar noi nu suntem cei mai buni, suntem buni la alte lucruri, la asta cu ținutul timpului nu cei mai buni. O să încercăm, facem absolut tot posibilul, dar vedeți și voi, sunt conversații care pare că ne interesează pe noi toți, așa că o să vă rog, dacă mai sunt întrebări și dacă mai sunteți aici, să o facem în pauză, luăm 10 minute de pauză, o să trebuiască să o scurtăm un pic cu permisiunea voastră, 10 minute și peste 10 minute ne întoarcem și continuăm conversația cu vârsta adolescenței. Vă mulțumesc din inimă că ați venit. Îți mulțumesc pentru că ai rămas cu noi până la finalul episodului și te felicit pentru că în felul ăsta contribui la o Românie în care cât mai mulți dintre noi muncim cu sens și satisfacție și nu doar de nevoie și pentru supraviețuire. Apoi, dacă ești într-un moment în care îți cauți un drum profesional cât mai aliniat cu tine și simți nevoia de ajutor, te încurajez să intri pe site și să te înscrii la cursul ADN Vocațional. Am pus acolo tot ce am învățat în ultimii 20 de ani de căutări și de reflexii profesionale și am construit un program care să te ajute să găsești claritate și susținere pas cu pas ca să poți să-ți identifici mixul unic de talente, pasiuni, valori, motivații și trăsături de personalitate, iar la intersecția lor traiectoriile vocaționale cele mai potrivite pentru tine. Iar dacă ai deja claritate pe direcție, dar simți nevoia de susținere și de tovarăși de drum, poți să te alături comunității de membri. Acolo poți să te ajuți de experți, de specialiști și de ceilalți membri ai comunității ca să construiești o carieră în jurul vocației tale. În plus, poți să intri cu noi live în înregistrarea episoadelor de podcast și să pui întrebările care te preocupă cel mai tare în direct invitaților. Și pe lângă asta, membrii comunității au acces și la un custom GPT special antrenat de noi, care să-ți servească drept coach de carieră și care să-ți aducă atât claritate pe direcție, cât și să te ajute cu pași concreți de acțiune în cum faci să ajungi acolo. Iar dacă ceva din ce ai auzit în episodul ăsta ți-a fost de folos, îți sunt tare recunoscător dacă poți să-l dai mai departe cuiva care crezi că are nevoie să ia parte la genul ăsta de conversații. Îți mulțumesc din inimă și mult spor la treabă!